Dragilor, bine ați venit la un nou episod, la un nou material Vorbește Enologul. Aceste dialoguri video sunt susținute de Biosystems România, cărora le mulțumesc încă o dată pentru susținerea misiunii Wines of Romania. În acest episod am doi invitați cu adevărat speciali și cu ajutorul cărora sper să transmitem un mesaj important generației actuale, viitoare și viitoare totodată a enologilor din România. Este vorba despre Crama Serve și Aurel Rotărescu și Sabin Baniță. Aurel, Sabin, bine ați venit la Vorbește Enologul! Nu vă faceți griji, nu o să vorbească în același timp amândoi. Ne-am pregătit, am regizat un pic astfel încât să avem un flow care să curgă cât mai natural, cât mai bine, astfel încât să ne atingem obiectivul. Care este obiectivul nostru? Să arătăm cât de importantă este complementaritatea și mai ales schimbul generațional și în rândul enologilor. Deseori se vorbește de schimb generațional în rândul proprietarilor de crame, dar iată că a venit momentul și că avem și resursele potrivite, necesare pentru a arăta cât de important este și ce înseamnă un schimb generațional de succes în rândul enologilor din România. Așadar, Aurel Rotărescu, o să începem cu tine, dragă Aurel. Dacă ești pregătit, acum e... Sigur, aici. Aurel, dragă, iartă-mă, ce ai zis? Sunt pregătit să răspund. Tu ești pregătit la orice, având în vedere experiența ta de peste 30 de ani în lumea vinului, cu atât mai mult la serve și având în vedere rezultatele tale. Aurel, care este diferența între un vin bun și un vin de calitate și ce înseamnă totodată calitatea la un vin? Putem spune că un vin bun este un vin care ne place la un anumit moment, se pretează la o anumită situație. Nu trebuie să fie neapărat un super vin. Poate să fie un vin care satisface nevoile la momentul acela. Un vin de calitate, în schimb, se ridică puțin mai sus ca pretenții. Vechea clasificare arăta vinuri de masă și vinuri de calitate, să zicem. Așa zice și acum, vin de calitate are pretenția de a fi apreciat de oameni care se pricep, oameni care știu să-l categorisească. Deci e puțin diferit, puțin mai sus. Poate fi bun un vin de calitate, poate fi tot timpul bun. Poate fi apreciat ca un vin foarte bun. Dar un vin bun nu neapărat trebuie să fie un vin de super calitate sau de calitate deosebită. Aurel, tu ce vinuri bei? Vinuri bune sau vinuri de calitate? Depinde de situație. Pot să beau și vinuri ușoare, care nu sunt neapărat super vinuri sau vinuri de calitate deosebită. Pentru că sunt situații vrei așa ceva. Te simți lejer, te simți un vin, poate să fie un vin bun. Un vin ușor, un vin. Dar beau și vinuri de calitate. Sau îmi place să gust și vinuri de calitate când am ocazia. De fapt, asta este țelul. Acolo vreau să ajung de fiecare dată. Da. Sunt situații în care poate un vin e suficient să fie un vin bun. Sabin, ce înseamnă pentru tine un vin bun? Și mai ales care este diferența între un vin de calitate și un vin bun? Păi, sunt de acord cu ce a spus și domnul Aurel. Categoric, un vin de calitate este acel vin care este mai apreciat de oameni profesioniști, oameni care sunt degustători autorizați. Sunt acele vinuri care, din punct de vedere organoleptic, gustativ, sunt în armonie. Sunt vinuri care reflectă puternic teroarul. Sunt considerate de multe ori vinuri care fac parte din categoria premium, dar pot fi și vinuri calitative în segmentul lor de preț. Iar un vin bun este foarte tare legat de context. Asta
ce cred eu. Pentru că dacă sunt băutor mai mult de vinuri albe, o să apreciez mai mult vinul alb decât vinul roșu și atunci o să spun, da, este un vin mai calitativ. Contează foarte mult cu ce consumi. Că poate ai la masă ceva și tu consumi un vin ce nu se potrivește cu mâncarea respectivă. Vinul poate să fie foarte bun, dar împreună face ca vinul să nu fie chiar ceea ce trebuie. Tu zici că este subiectivă calitatea? Sau poate fi subiectivă? Da, pentru unii poate să fie pe gustul lor, da, alții poate să interpreteze că nu este tocmai ce își doresc. Spuneai mai devreme că ești de acord cu Aurel și nu pot să nu te întreb cât este de important să ai un mentor în activitatea ta. Este sau nu este important să ai un mentor în activitatea ta? Cu siguranță este important, pentru că experiența unui mentor de ani de zile acumulată, asta este un mare avantaj pentru tânăra generație, ca să preiei o parte din experiențe și să nu replici acel lucru și să te apuci să perfecționezi acele mici detalii. Ce părere ai tu, în schimb, Aurel, dragă? E important sau nu e important să ai un mentor și, de ce nu, să fii un mentor la rândul tău? E foarte important, pentru că un mentor îți dă direcția sau te formează în primii pași care îi faci. Sunt îndrumați sau copiezi, fără să vrei, anumite chestii pe care le preiei de la un mentor. La rândul meu am avut mentori și unul dintre ei foarte important, domnul Guy Dupois, care mi-a călăuzit, să zic așa, primii pași, m-a îndrumat. Fac tot ce pot ca să fiu unul dintre mentori pentru viitorii, pentru Sabin sau și alții. Da, e important, pentru că în felul ăsta se poate transmite informații. Se pot transmite informații. Nu trebuie să mai muncești atât de mult când cineva poate să spună. Nu trebuie să mai probezi tu anumite lucruri. Și în felul ăsta e mai ușor. Faci pașii mai ușor în primii ani. E mai ușor să fii mentor sau să ai mentor? Să fii... La început e mai ușor. Ți se scuză mai multe, poți să mai și greșești. Când ești mai multă experiență, pretențiile sunt mai mari de la tine și atunci nu mai e chiar așa de ușor. Sau cel puțin, știți cum sunt oamenii, în momentul în care sunt ei în situația aia, li se pare că e mai greu, probabil. Nu știu. Menționai mai devreme, Aurel, de Guy și de experiența cu Guy. Nu am să te întreb cum au fost ultimii 30 de ani. Mi-ar plăcea să îmi spui cum vezi Serve peste 30 de ani. Serve este o afacere de familie, după părerea mea, o ramă mică spre medie, câteodată, sau în peisajul din România, să spunem. Cred că va fi cam tot în aceeași linie. Se vor schimba generații, bineînțeles. Va căuta în continuare calitatea, va căuta să fie sus în sectorul super premium tot timpul și sper din tot sufletul să fie așa, să continue ce noi am început. Cred că este o societate bine așezată, din punctul meu de vedere, care are rădăcini destul de bune ca să-i asigure un viitor de succes. Suntem într-o perioadă destul de grea, spun eu, un fel de criză a vinului, pentru că, pe de o parte, schimbările climatice, pe de alta, presiunea internațională vis-a-vis de calitatea de producția de vinuri și de consumul de vinuri, dar probabil că, sau sper că în câțiva ani de zile lucrurile se vor mai schimba puțin și atunci Serve va avea posibilitatea poate chiar să crească, să fie mai puternică decât acum. Cu doi enologi ca și voi, cu experiența ta și cu primatele pe care le-ai adus în lumea vinului în România, Aurel, cred că toate șansele și nu lipsește absolut nimic.
decât probabil uneori norocul. Știi că cel de sus decide uneori cum e vremea, cum e, știi? Corect. Da. Dacă tot am atins subiectul sau am discutat puțin de ghi, nu pot să nu te întreb cum ți-a schimbat, Ghi de Poa, viziunea ta asupra vinului și totodată destinul de enolog. Să nu uităm, Serve a avut totuși prima cramă modernă din România după 1990. Așa este. Ghi a apărut în context în momentul în care, imediat după 90, în momentul în care viticultura în România, știți cum se afla, era dotată la nivelul anilor 70. Ghi a venit cu un bagaj important de cunoștințe și a fost foarte priceput să ne transmită nouă chestiile astea, ce trebuie să facem, ce ar trebui făcut ca să mergem pe linia de calitate, să prindem din urmă oarecum țările cu tradiție, țările în care s-a investit și în perioada aceea 70-90. A fost determinant pentru mine, pot să spun. Am avut șansa să lucrez cu dânsul și în felul ăsta să merg mai departe, pentru că alți colegi care n-au fost atât de norocoși au rămas închisați automat, nu au avut ce face și au rămas cu cramele, cu tot ce era la nivelul ăla, au stat pe loc, au pierdut timp, ca să spunem. Ghi a venit și a spus: trebuie să facem calitate. Și ca să facem calitate avem nevoie, într-adevăr, de transformări. Trebuie să facem noi asta. Așa am început în 94 și am făcut pas cu pas până de ultimii 30 de ani. Da, sunt 30 de ani în care am făcut pași mici, câte puțin, dar am făcut pași într-o direcție pe care am conturat-o acum 30 de ani. Asta e foarte important. Adică am vrut să mergem spre vinuri de calitate, am identificat căile și ușor am făcut pașii ăștia. Asta spun că Serve este o societate bine așezată, pe principii corecte, nu i s-a dat aproape nimic degeaba. Totul a câștigat zi cu zi, an cu an și am ajuns unde suntem astăzi. Aurel, care a fost momentul cel mai greu în cariera ta de 30 de ani la Serve? Cred că primii ani au fost puțin mai dificili, pentru că au fost multe lucruri de recuperat, multe lucruri de făcut, pornind de la redotarea cramelei, la vie, la tot. Și modul în care eram înțeleși în piață, cred că primii ani au fost cei mai dificili. Ușor, adică mă refer la anii până în 2002-2003, când au început în România să fie apreciate vinurile. După aceea, ușor, lucrurile au devenit oarecum, au intrat pe un făgaș mai normal. Apropo de schimbări importante sau de cum se desfășoară deseori lucrurile în România, nu pot să nu te întreb ce părere ai de fenomenul consultant extern sau faptul că tot mai multe crame apelează la consultanți, fie ei locali sau internaționali. Ce părere ai de acest fenomen? Este o idee bună dintr-un anumit punct de vedere și noi am lucrat la început cu consultanți care ne deschideau orizontul, ca să spun așa. Avantajul consultanților acestora este că au un bagaj de cunoștințe mult mai bogat decât al unui enolog care stă doar într-o cramă. Dar eu văd chestia asta ca pe un sfătuitor al enologului din crama respectivă, nu ca pe un om care face vin în crama respectivă. Deci nu înlocuiește enologul consultantul. Nu, ar trebui să fie sfătuitorul lui. Poate să fie sfătuitorul la mai multe crame dacă omul este corect. Și în felul ăsta, cel care lucrează în cramă profită de experiența sfătuitorului în anumite situații critice. Sunt anumite lucruri pe care nu le-am mai întâlnit, sunt anumite lucruri pe care
simte nevoia să se sfătuiască cu cineva. Dar a înlocui un enolog în cramă cu un sfătuitor din acesta nu cred că este o idee bună, pentru că enologul trebuie să fie cel care simte foarte bine ce se întâmplă în grama respectivă. Trebuie să cunoască via, trebuie să cunoască potențialul fiecarei parcele, să fie cel care hotărăște în momentul în care recoltează, ce recoltează, cum recoltează, cât, ce face cu fiecare strugure. Sunt lucruri care le poți vedea doar în momentul în care stai foarte aproape de lucrul ăla. Plus, de exemplu, eu gust vinurile sau musturile în perioada de recoltă cel puțin o dată pe zi. Pe când un enolog consei nu poate face chestia asta prin telefon, n-ai cum să gusti, nu? E o chestie care... Deci, sunt de acord și cred că e un lucru benefic, mai ales pentru cramele care sunt la început, să aibă un enolog consei și în felul ăsta să-și lărgească bagajul de cunoștințe. Adică să profite de experiența enologului respectiv. Cu permisiunea ta, o întrebare ușor provocatoare. Crezi că este și un oarecare trend, că e la modă să ai un consultant străin cu renume internațional, sau chiar există intenția și dorința de a face cel mai bun vin din partea, în percepția? Probabil că din punct de vedere comercial este și o modă, ca să spunem așa. Și cum am spus și mai devreme, dacă omul este de calitate și poate să dea sfaturi bune, atât cât crede că e corect, sau enologul care lucrează în crama respectivă apreciază la justa valoare tot ce primește ca informație, poate să fie benefic. În momentul în care enologul consiliului începe să ia hotărâri de la distanță privind anumite lucruri din cramă, nu știu, s-ar putea să fie periculos. Asta este părerea mea. Deci comercial poate să ajute mult. Nu mă prea pricep la chestia asta, sunt mai mult tehnic decât comercial, dar cred că comercial de multe ori face bine chestia asta. Aurel, dragă, cum e să lucrezi cu Sabin? Care e avantajul de a crește un enolog în cramă sau la cramă? Există și avantaje, putem fi complementari. De exemplu, Sabin se primește mai bine tehnologia asta nouă, calculatoare cu tot, și putem să ne ajutăm. Poate fi chiar un ajutor de preț în anumite situații, ne împărțim sarcinile, discutăm între noi, observăm fiecare în felul nostru și în felul ăsta mie nu-mi scapă nimic și nici lui poate. Deci e mai bine să fii doi în general. Singura chestie să înțelegi fiecare pe celălalt. Adică el la început trebuie să fie ajutat, uneori trebuie să fie lăsat și puțin liber ca să-și dea drumul la zbor, cum se spune. Deci, care ar fi calitatea pe care ai lăuda-o cel mai mult la Sabin? E ambițios, muncitor, vrea să facă, motivat, vrea să facă mai bine și asta e foarte bine pentru început. Deja pot spune că am făcut câțiva pași importanți în branșă. În curând o să fie capabil să stea în frunte, ca să zicem așa. Lucruri care ne doi. Hai să vedem ce zice și Sabin. Sabin, cred că ai auzit ce a zis mai devreme Aurel și sper doar să-ți fi contribuit la acele puține emoții pe care le ai, dar nu să te fi influențat la răspunsul pe care aștept să mi-l dai la ce urmează să te întreb. Și anume, cum e să lucrezi cu Aurel și care sunt cele mai provocătoare momente, cele mai dificile și totodată când ai cele mai mari satisfacții? Cu siguranță, e un răspuns mai complex așa. Pentru mine, domnul Aurel, categoric este un mentor. Experiența pe care o are este efectiv doxă. De multe ori m-am confruntat cu problema asta. Teoria, practica uneori nu se pupă și atunci
așa cum experiența având-o domnul Aurel, lucrurile se mai clarifică. Își cunoaște foarte bine teritoriul. Vorbeam mai devreme de consultanță. E foarte util să-ți cunoști parcelele, utilajele, potențialul, să ai o previziune. Și asta poți face lucrul ăsta prin experiență. Și lucrul ăsta mi este mie extrem de util. Eu am curiozitate, am energia, vreau să încerc, să explorez. Iar domnul Aurel o să vină cu experiența și vine și mă echilibrează puțin. Păi, stai, ușurel, că nu trebuie să mergem chiar acolo, haide să găsim soluția de mijloc sau să ne echilibrăm. Normal că întotdeauna vor exista și mici conflicte între generații, dar nu în sensul rău, și de a contura lucrurile astea, de a fi echilibrat. Provocări și nemulțumiri, sau cum să le spun, dificultăți întotdeauna sunt. La început a fost cu acomodarea, apoi cu cunoașterea, apoi să construiești încrederea. Lucruri care durează, da? Ținând cont că este vorba de o cramă cu un nume în piață și care e cunoscută pentru calitate. Am venit pur și simplu absolvent, m-a pus în situația în care am trecut prin fiecare etapă până am ajuns să lucrez mână la mână cu domnul Aurel. În fiecare recoltă sunt provocări care trebuie să găsesc soluții, iar din punct de vedere al satisfacțiilor sunt foarte multe. Pornind de la momentul ăla când spune, nu știu, ocupă-te tu, ia-ți tu în responsabilitate chestia asta, decide tu, numai că parcă îți dă așa aripi. Bun, să trecem la treabă. Sau atunci când contribui la anumite asamblaje și vin cu o idee, vin cu un asamblaj și spune bravo, chiar e o variantă foarte bună, e un plus calității, o luăm în considerare ca o variantă. Sau diferite idei care vin în cramă, observații pe care eu le fac în proces și vin și le spun și le pun pe masă. Uite, am observat lucrul ăsta. Și normal că să spune bravo, foarte bine, bună observație, te motivează foarte tare lucrul ăsta. Da. Sabina, ai avut vreun moment în care ai fost tentat să renunți? Nu. La meseria de enolog, de viticultor. Nu la meseria de enolog. La prima ta experiență de lucru efectiv e la Serve, dacă am înțeles bine. Corect? După ce ai terminat facultatea, ai venit la Serve. Mai mult sau mai puțin? Ai fi vreodată să renunți sau? Nu. Asta în niciun caz. Dar eu am făcut practică încă din liceu. Deci deja lucrurile erau ușor. La Serve? Da. Și când am terminat, am intrat în plină producție. Iar lucrurile erau cât de cât mai așezate, deci n-a fost un impact. Liceul ai făcut unde, Sabin? Liceul am făcut aici în apropiere, în Ploiești, tot ceva cu industria alimentară, urmând apoi facultatea, masterul și actual doctoratul. Tu ai terminat studiile la Cluj, la USAMV. Da. Te pregătește universitatea suficient pentru a lucra la cramă și care este cel mai important lucru pe care îl poți învăța nu doar în școală, ci și în podgorie, în cramă, din punctul tău de vedere? Ce nu înveți în școală și înveți în cramă, în podgorie? Sau ce ar trebui să ia mai mult în calcul profesorii de la universitate, în mod deosebit cea de specialitate la care ne referim noi, că poate să fie și o inspirație, de ce nu? Având în vedere că acum ai experiența adică ai văzut, ești proaspăt de la facultate, de la universitate și ai experiența atât de profundă oferită de Crama Serve, de Aurel Rotărescu, care, încă o dată, pentru cei care cunosc mai puțin Crama Serve, Aurel Rotărescu chiar este un nume în rândul enologilor din România. Cu siguranță, concluzia pe care o am
și în urma convorbirii cu prieteni de vârsta mea, absolvenți de alte facultăți, alte universități în acest domeniu. Din punctul meu de vedere, nicio universitate din România nu este atât de bine pregătită încât să ieși din facultate foarte bine pregătit pe acest sector. Nu există o universitate sau o facultate specializată doar pe enologie și viticultură. Este doar horticultura, unde se studiază mai multe domenii și apoi la master poți să te mai specializezi. Lipsește foarte mult latura asta practică în universități. Teoria ca teorie, dar așa cum am zis, de multe ori se bat cap în cap și soluțiile vin tot la fel din parte practică și din experiența pe care o ai acumulată. Sunt multe neajunsuri în universități, de la cadre didactice care știu decât să predea, dar nu și știu și partea practică. Numai dacă ai norocul să mergi pe parcursul facultății în altă cramă sau în propria ta cramă de acasă, dacă ai norocul ăsta, să poți să lucrezi, să înveți lucruri. Numai așa poți să te simți cât de cât pregătit. Teoretic vorbind, ești foarte bun dacă îți dai și interesul. Universitatea îți deschide portițe unde să cauți informația, iar mai departe tu decizi ce vrei să faci. Am înțeles. Putem estima un pic cum arată viitorul vinului românesc prin noile generații de enologi din România, și anume, cum ai descrie tu, Sabin, generația ta de absolvenți? Ai colegi buni care au ales viticultură sau vinificație? Din generația mea de absolvenți suntem destul de puțini, dar eu cred că foarte buni. Suntem câțiva care am absolvit și am continuat pe acest sector. Este chestia de dorința pe care o ai. Dacă vrei să faci ceva, faptul că trăim în lumea digitală și suntem cu toată informația la îndemână, asta este cel mai mare avantaj al nostru. Imediat căutăm informațiile, le găsim, sunt surse foarte bogate de informații și pot fi pe viitor categoric profesioniști foarte, foarte buni, indiferent unde faci studii. Că te duci în afară unde este o universitate de prestigiu sau în România, dacă ești ambițios și chiar vrei să faci ceva, poți să cauți informațiile și latura practică, care trebuie să o practici și să, cum e pentru mine, Serve este școală. Aici școala de enologie a mea este Serve, aici am acumulat cele mai mari cunoștințe despre viticultură și vinificație. Apropo de viitor și totodată de Serve, cum vezi Serve peste 30 de ani? Categoric Serve o să continue să dezvolte partea asta de perfecționare a vinului. Așa cum eu cred că ai nevoie de minim 3 generații să începi să perfecționezi lucrurile. Prima generație, Ghi, a venit cu ideea, cu investiția, domnul Aurel cu dezvoltarea, iar 3-a generație încolo o să vrea să lucreze la micile detalii care le-au pus la bază primele 2 generații. Perfecționarea, mici detalii acolo. Probabil peste 30 de ani o să avem o altă generație în care eu voi fi posibil mentor și Sisi Pax poate să fie enologul cramei, în conducerea cramei, iar din punct de vedere sustenabil, pentru că suntem foarte tare focusați pe lucrul ăsta, vrem o să atingă cu siguranță Serve o neutralitate. Va produce vinuri bio, se lucrează la ăsta de ani buni, se va găsi o soluție și se va adapta la condițiile de schimbări climatice pe termen lung. Și cu siguranță o să fie un viitor frumos. Pentru cei care ați auzit mai devreme Sisi și Pax,
și nu știți despre ce este vorba, nu se referea la cuveurile care poartă numele nepoților Mihaelei Chirel de Poa. Așadar vă invit să degustați cele două cuveuri, unul mai bun ca celălalt, rozeul Sisi și albul Blanc de Noir Pax, pentru că sunt foarte faine, iar copiii sunt deosebiți. Unul dintre ei i-ați putut vedea în live-ul de pe Facebook cu câteva zile în urmă, făcut împreună cu Aurel, Sabin și Paul, tatăl lor, la cramă. Am vorbit de viitor, am vorbit de trecut, dar de anul ăsta, Sabin, ce zici tu? Cum va fi recolta? Cum se anunță a fi recolta anul acesta? Ca orice an are caracteristicile și care influențează foarte tare calitatea vinului. Din punctul meu de vedere, vinurile roșii sunt în vârf. Deci bobul mic, maturitatea fenolică, conținutul în antociani, unde extragem culoare, sunt la un nivel peste medie. Din punct de vedere cantitativ, producția este cam în jurul medii anuale, mai multor ani, și este considerat un an de super calitate. Conținutul în alcool este foarte tare corelat de cum ne mișcăm noi în cramă, cum recoltăm la timp și să avem grijă să culegem strugurii la momentul oportun, încât să nu apară dezechilibre în vin, cu aciditate, cu zaharuri, cu arome, deshidratare, pentru că vorbim de un an destul de secetos. Așa cum... Iar pe partea de vinuri albe... Iartă-mă. Da? Pe partea de vinuri albe, nu vreau să te întrerup. Pe partea de vinuri albe, desigur, e valabil același lucru. Dar, în consecință, dacă culegem la momentul oportun, corect, putem avea vinuri de calitate, cu aciditate bună, cu un alcool chiar surprinzător. Anul ăsta ne aflăm într-o marjă corectă, așa să spun, nu depășim cu mult zaharuri în must și atunci vor fi vinuri echilibrate, cu aromă tipică perioadelor mai calde. Și, în concluzie, este un an calitativ, asta din punctul meu de vedere. Îți mulțumesc tare, tare, Sabin, având în vedere că am zis la început cum se completează două generații de enologi și schimbul generațional. Ia să vedem cum se completează și în modul de împărtășire, cum a fost sau cum e recolta, Aurel? Și pe tine vreau să te aud. Da. Ultimii ani ne-a obișnuit cu provocări din ce în ce mai importante vis-a-vis de calitate și de gestionarea recoltei. Am observat asta și am început să lucrăm pentru asta. Și noi luăm fiecare an, îl gândim din momentul în care începem să tăiem în vie, asta în noiembrie-decembrie. În felul ăsta reușim să gestionăm și oarecum să atenuăm efectele schimbării climatice. 2023, dacă mă întrebați pe 15 august, spuneam, este un an extraordinar. Un an care suficient de echilibrat. Am avut puțin mai multă apă decât în 2023. Via se comporta foarte frumos, arăta foarte frumos în jumătatea lui august. Am avut cei drept, după 15 august, călduri și vânturi care au contribuit la un stres hidric termic către vie și care a trebuit gestionat ca atare. Adică eram deja pregătit în vie, nu am desfrunzit și nu am tăiat vârfurile în mod excesiv. În felul ăsta am protejat oarecum via. Am urmărit mersul coacerii. Recolta a fost mai târzie anul ăsta, pentru că și plecarea vegetației a fost mai târzie. Pot spune că am început
foarte timid la sfârșitul lui august, dar efectiv recolta a început de pe 7-8 septembrie, lucru care în anii trecuți era cu 7-8 zile mai devreme. O altă provocare, mai ales în privința vinurilor albe și a rozeurilor, a fost echilibrul acumulărilor de zahăr, aciditatea și pH-ul. Și aici crama, analizele pe care le facem au avut un rol determinant. Practic, dacă urmărești doar zahărul și spui da, nu e suficient cât aș vrea, pierzi pe partea cealaltă, poți să pierzi o aciditate, poți să crească pH-ul și lucrurile se dezechilibrează, nu vei mai avea ce trebuie. Trebuie să iei hotărâri la momentul respectiv. Asta am făcut noi și cred că albele și rozeurile de anul ăsta or să fie cel puțin la nivelul mediu plus pe care am obișnuit consumatorii. Este drept că vom avea un alcool mai redus, ceea ce este chiar dorit de piață. Chiar toată lumea întreabă, începem să revenim oarecum, sau anul ăsta revine anii 90. Asta vreau să te întreb. Ai putea să faci o paralelă între 2023 și cu un alt an din trecut, având în vedere vasta ta experiență? Greu și de memorie, că ai nevoie și de memorie, Aurel. Și memorie. 2 ani, de exemplu, până pe 15 august îl comparam cu 2021. Foarte apropiat. Un an foarte generos, 2021, atât cantitativ cât și calitativ. Acum, dacă e să tragem linia așa, la final, poate mai degrabă cu un 2003, din punct de vedere al vinurilor, al acumulărilor, al finalului de recoltă, seamănă mai mult cu un 2003, aș zice. Dar, încă o dată, 2 ani nu seamănă niciodată 2 ani unul cu altul. Poți să ai un Chardonnay mai frumos, poți să ai un Sauvignon mai frumos, dar zicem mai o fetească albă care nu e atât de important, nu e atât de plăcută. Și atunci, da, 2 ani nu pot fi la fel. Asta e și frumos în meseria noastră. Nu te plictisești niciodată. Ai tot timpul ceva de făcut, ceva nou, ceva la care trebuie să te gândești, să-ți ocupi timpul, să zicem. N-ai timp să te plictisești. Aurel, te-am întrebat de dificultăți și provocări, având în vedere experiența, anii mulți acumulați, cu siguranță și rezultatele totodată cunoscute în viață, cu siguranță ar trebui să te simți o persoană împlinită. Dar care a fost sau de ce ești cel mai mândru, absolut, din punct de vedere profesional? Pot să spun că sunt mândru de fiecare vin pe care îl pun pe piață sau pleacă de la serve, pentru că fiecare vin, fiecare sticlă de vin mă reprezintă oarecum. Am reușit să fac vinuri și albe, și roze, și rozeiuri, și roșii importante. Dar există un moment. A fost o provocare de la început, a fost legată de povestea noastră și a spune Feteasca Neagră e un vin de suflet, puțin mai mult, dar nu foarte mult, puțin mai mult decât celelalte. Știți povestea de la început în care l-am convins pe Ghi, arătându-i o Fetească Neagră în 94, l-am convins să rămână în zonă și sunt mândru de chestia asta. Asta e, Aurel. Asta e. Cel puțin ascultându-te pe tine, îmi aduce emoție mie. Cred foarte mult în soiul ăsta și tu știi foarte bine. Iar ceea ce ați făcut voi și implicit prin acea întâmplare care, într-un fel sau altul, a influențat mersul lucrurilor în lumea vinului din România, cu siguranță trebuie menținută ca amintire la loc de cinste. Bravo! Vă tare mulțumesc amândorura pentru că mi-am dorit acest interviu, acest dialog, să-l avem împreună și totodată să transmitem un mesaj plin de încredere și de unitate și de colaborare și de schimb în mod constant de păreri și de opinii care cred
că această zonă este indispensabilă pentru succesul vinului românesc pe termen lung, pentru că doar împreună putem să ducem vinul românesc în lume. Vă mulțumesc din suflet. Aurel Rotărescu, enolog Crama Serve, cunoscut de către toți iubitorii de vinuri bune, și Sabin Baniță, enolog junior, dacă am zis bine, și ne punem multe speranțe în ceea ce faci și vei face pentru vinul românesc și implicit pentru Crama Serve. Vă mulțumesc din suflet. Și noi mulțumim pentru ocazia care ne-ați acordat-o și sper să fie mesajul pe care l-am transmis să fie corect apreciat. Cu siguranță va fi, recomand să fie urmărit, ascultat acest video cu acest dialog cu un pahar de fetească neagră, neapărat de la Crama Serve. Alegeți voi care este eticheta respectivă. Am zis bine? Da, sigur. Mulțumim. Și eu mulțumesc, așa cum mulțumesc și partenerilor noștri Biosystems, pentru că sunt atât alături de noi, cât și de producătorii de vinuri din România. Vă pup, toamnă faină și spor la treabă că e nevoie. Avem, da, mulțumim. Mulțumim.